Care Florin? How do you do the things that you do? Presupun că mă auzi acum. Până și Cezar a ieșit de pe stream. French level down. How do you do the things that you do? Deci, vraja aia Cezar cu mâna, cu fulgerul, e smite. Face true damage la monștri din junglă. Vraja aia cu fulger. Steaua? Din nou? How do you do the things that... Hei, avem un viewer. Salutați viewerul nostru. Partea de sus e patience-ul. Dacă îl caituiești prea mult, își pierde răbdarea și se duce înapoi la locul lui și nu mai poți să-i faci damage și se vindecă. Da. Groovy. Caitlyn i-a făcut că nu e fan. Cami, mă duc să mă joc jungle, dacă te distrează de cu Morgana. Pa. Lumea, dau cu mine, gata, nu mai plâng. Unde? Aia este pasiva lui Kindred. Dacă omoară monstrulețul cu semnul ăla pe el, îi dă 10%, îi dă 10 damage în plus sau ceva de genul, nu mai știu dacă e true damage. Ca să te forțeze să iei monstrulețul ăla și să nu o lași pe ea să ia. Aia e fată? Cine? Aia. El. Kindred, da. How do you do the things that you do? Nu știu ce s-a întâmplat cu moaște. Bravo, Cam. Ai, mă glumești. Are you fucking kidding me? Repede! Da, sunteți răi, că nu pot. Au anulat toată. Da, se schimbă aia. Odată la nu știu câte minute se schimbă și Kindred poate să aleagă ea un campion. De exemplu, dacă faci gank top, știi că sunt șanse să-l omori pe ăla din top. Poți să pui marcul pe campionul din top și dacă îl omori sau iei asist la kill-ul lui, îți dă 10 de damage. Ce? Scuze. Bravo, Cami. Zic că nu eram atent. Da, am văzut, zic când vrei, aia am zis. De-aia avem căști. Să comunicăm. M-a marcat pe mine, s-ar putea să vină bot ăsta, ca să nu fi grijă, da. Da, cât de previzibil e. Așa, Poate ieși e din mit. partea aia cu dublu. Păi da, asta e, că poate să și bait-uiască. Ce? Asta m-a complicat să-l dau. Nu-i nimic, Amelia, stai liniștit. How do you do the things that you do? E nasol că să recupereze proastă asta la level, dar Morgana e foarte proastă.
Dar, având în vedere că eu obișnuiesc să pierd contra jucătorilor proști, n-ar fi o surpriză să pierd acest lei. Bravo că am început. Săptămâna viitoare. Probabil undeva miercuri. Du-te base. Probabil. Nu știu cum are programul săptămâna viitoare, de ce? They'll never know what hit them. If you hit a wall, hit it hard. Stimata lui ăsta ce făcea, că nu mai știu. Cu cine? Da. Cu cine, mă? A, și-a ratat, și-a dat și flash, n-are flash. You gotta make the door. How do you do? Eu am jucat pro. Bravo, că I'm doing this my way. vezi ce puțin damage am luat? Așa poți să-ți dai seama că ăștia sunt buni, mama. Că ce? Că ăștia sunt bai mama lor. Mă rog. I let my hands do the talking. Dacă aveați un word aici, am dădeam teleport. O să spun. Dar nu, lasă că îi lasă împingă un pic. E da, după ce împing. Cam cât mai e până la level 6? Jumătate. Aici? Da, am găsit. Dar oricum cred că știu ei ceva. Sau sunt foarte proști, nu înțeleg. În fine. I'm my own backup. Nu mai da minion Kami ca să împingă. Să înghețăm valul cum se folosește în competitive play. Kami! Da, n-am Kami! da. An ally has been slain. Mort. Who needs a beat down? Piltover's finest. They'll never know what hit them. Bă, cât n-am dat eu în minionul ăla, Who needs a nimeni nu beat dădea în el. down? Cum am dat eu în el, a dat Kenan. How do you do the big that you do? Morgana vrea să mă omoare cu basic attack. Vine Kinder. My way. Și mi-e frică de zreanța asta că mă mai omor de el. How do you do? Vi, stand. Big that you do? Bine, bă. Here I come to save the day. Or wreck it. GG! Ruli! An enemy has been slain. Let's get to the fun part.
Datorez tot succesul meu suportului. Am văzut. Plan? I don't need a plan. Da, e chestia. If you hit a wall, Da, mă, băi. Da, știu. Hai, bei. Hai, lasă tureta, lasă. Mai dă și mai 2, 3. Da. Bravo. Da, am văzut, eram deja în drum spre casă. sometimes you gotta make a door. Cezar și Mădă, ați văzut schimbările din presezon, care o să fie în sezonul 6? În sezonul 6 să apară vreo 8 iteme noi pentru AD Carry. O să poți să joci ranked, nu doar tu. Da, aia a fost Black Market Brawlers. Era un item cu care puteai să te transferi în alt campion. Nu mai. Și în sezonul viitor o să poți să joci ranked cu, nu doar cu tu și încă unul. Poți să joci cu doi. Vezi că e Kinder pe aici, mă. Asta. Here I come to save the day. Apropo, eu încă învăț Riven. Așa îți dai seama că un jucător de Kinder de prost. Arcuiește lane-ul care urmează să-l gankuiască. Who needs a beat down? An enemy has been slain. Killing I am spree. my backup. Da, și că vine Gnar. Vine Gnar. Da, mă, și ce să-mi fac? Eu ți-am dat tot ultia, nu mai aveam. Am dat-o când ți-a dat ulti. E la casă. Nu s-a întâmplat. I'm doing this. Gata, mă, dar poți să pleci în lane-ul tău. Mulțumesc pentru ajutor. Vreau să facem dragon. Am Blade of the King who was ruined. Nu, la cât de curvă e. Da, hai mă sună. Am... da, nu e bine deloc. Unde era mă de când aveam nevoie de... Poți să te ieși în lane-ul tău. A venit Cezar, ei, am luat asist. Ce frig? Lasă-mi geamul deschis. Nu stau. Nu mi-e cald, să ia să fumă. Killing spree. Trebuia să mai aștept cu ulti până se îndepărta. Bine, hai, ok. Bravo, Gami! Bravo, Gami! Necar, Gami! Necar, Gami! Necar, Gami! Am de că să nu-l pierd, că mi-era că și nu știu poate are fresh de. Gata, Cezar, poți să nu mai nimic. Mulțumesc, mulțumesc. Trebuie să-mi dai 50 de minim. Piltover's finest. Rampage. E nebun, mă. Get to the fun. Și am și bine. Piltover's finest.
Da. Da. Your team has destroyed a turret. Let's get cracking. An enemy has been slain. Here I come to save the day. Ce. Dar un dragon și noi, că e minutul 17, să moară bine. I'll let my hands do the talking. Dar stai dracu potolită, că n-am Să de șmecher. de An ally has been slain. Nu, eu mai Ești au spre mine, Cami. Du-te mai aproape de el și mi-aruncai mie. Bravo. Toți murim odată și odată. Eu? În cercul ăsta atacă și el și lupul. Și în cercul ăsta are cooldown-ul la Q 2 secunde, ceva de gen. Q-ul lui e ca un basic attack de-a lui Kalista. Doar că de gen se mișcă, sare așa și dă în 3 ținte. If you hit a wall, hit it hard. Ce? Să vină, mă, să ne pun. Bine, Lux. Kinder. Are pink ward aici. Da, super, mă, să-l distrug. Nu, Florin e Oriana, nu știu ce avea impresia că Florin e Lux. Da, joacă în echipa adversă. Florin, dă-ne kill-uri. Ally has been slain. Două ultimate, ești prost? Nu le da lor. Nu ne mai cară, Florin. Nu ne mai pare. Lăsați tureta. Bronze players. Hai să pierdem tureta, să dăm și kill. Să sub o azi murit. Să mori acum. Nu mai există până între bine. I'll let my hands do the talking. Dau teleport în spatele lor. Bravo. Vei și eu din sus. I'm my back. Mersi. Și fără flash, și ce mai vrei, mă? Here I come to Ce save mai the vrei? day. Dragon, anul ăsta? Și noi? Iau tureta. Bye. Am să zic. Let's get to the fun part. Top. Cineva.
de carry. Te duci tu? Vezi că vin ăștia cam de puțin. Vin și eu pe aici. De ce-ți dai, mă, flash? De ce? De ce fugi de mine? Ah, mai am. Ah, nu avem. Dă-l. Mersi, Flor. What the fuck? Mi s-a schimbat pointerul în mouse normal. Nu-mi place, gata, s-a schimbat la loc. Da, mai nu știu. Da. Nu, ia. Uite jucătorul de gol. Ah! Maica mea, mă uitam la fătă. Enemy triple kill. Lord, you're so bad. E 11 și 12. Nu am. Oh. Așa, Dar de ce deja. mergem acum? Și oricum îl vedeți. Sau, la altul. Ce zice? How do you do the things that you do? Îți place jocul ăsta de antrenat? Da, super, ce domn! Ia și răi. Here I come to save the day. Or wreck it. Lucida, de ce faci mișto de mine? Uite, jucătorul de gol. Ca să ai emoții și să... Că sunt gelos, logic, că tu ești coach și eu sunt să... Ce că joc mai bine, nu? Da, adevărat asta. Cezar joacă la stilul lui, nu moare niciodată și ia toate kill-urile. Până ultima. N-a nimerit pe nimeni cu ultima. I'm doing this my way. Păi mergeți, dar nu mergem toți. Am teleport. Pune ward aici. Piltover fight. Că-s prea agresiv. I let my hands do the talking. Suge-o, mă. Sometimes El, you gotta make a door. da, ar fi o idee bună. Let's get cracking.
Și e mid, noi 3 luăm baron, să mă răbim. Fii atent, mor eu. O să vă zic, am murit. Hai mă, n-am murit, ești prost. Coaie, cum? Ah, They'll never know what hit them. things that you do. My own backup. Te uiți la filme de groază? Here I come to save Asta de gol. Băi, ne-a văzut adversar. Fură-l. Ia-l, Cami, fură-l. Să mergi. If you hit a wall, hit it hard. Măciuci prăjite. Este un bravo. Nu în ultimata ei, nu dați abilități în ultimata ei. Bravo, Mudo. Aoleu! Sportman, full. Omorâți Cattle Asta înseamnă să Crab-ul. fii gol. Omorâți Cattle Crab-ul. Cattle. Arătați Cattle Crab-ul. Cattle Crab-ul omorâți. Omoară mă. De cine? I let Este my Cattle backup Crab. do the talking. Ce nu Your turret has been destroyed. Our turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret. Our team has destroyed. Ah, da, surrender. Ce? GG Aruni. De ce nu zici așa? Play again. Ca bomba de atac se distrează. Foarte Eu v-am lăsat. Hai măi, Cami. Nu am chef. Hai mai joacă, mă. Nu mai am chef. De ce? Ah, Dacă nu vrea să vorbească la Skype cu voi, da, lasă să iasă dacă nu. îl închid, da? Bine. Sau vrei să lași deschis, Florin, și vorbiți de aici, de la mine? Hai că las deschis și vorbiți de la Bine, mine. lasă-l deschis. Pa, noapte bună. Noapte bună. Mai aveți pe cineva să invitați să fim 5? Nu mai. L-avem pe Radu cel căluț. Florin, te duci la țigară? Nu, eu intru după cine aleg chestia asta. Dau start. Da. Ha? Da, da. Bine, am dat start. De ce? Suntem silver și jucăm ca challenger.